Salutăți, eu sunt Sandu, lângă mine este Ade. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru că am ajuns la suma de peste 1500 de abonați și aproape 400 de like-uri la ultimul videoclip. Mă bucur enorm de mult pentru că vă place ceea ce fac și ca să nu tragem mult de vorbă, să vedem despre ce este acest videoclip. Pentru că știu că la mulți dintre voi le plac reclamele și ele sunt unica cauză de ce posturile de televiziune nu dau faliment, am decis să fac un video despre cum ar fi dacă reclamele ar fi sincere. Și acum ar trebui să fie un text cu vocea mea care spune: dacă reclamele ar fi sincere. Vi s-a stricat tigaia și nu știți ce să faceți? Noi avem soluția. Cu această tigaie, care se numește tigaia valoroasă, vă puteți bucura de adevărata plăcere a gătitului. Sunați acum și veți primi acest mâner gratis. Nu uitați că cu ajutorul acestei tigăi nu veți putea găti ouă. De când folosesc tigaia cu valoare, viața mea nu s-a schimbat deloc. Însă am acest mâner valoros. Din păcate, mâncarea mea este mai rea și în câțiva ani voi muri, dar mulțumesc companiei tigăi valoroase pentru această tigaie. Cumpărați și voi tigaia cu valoare. Tigaia cu valoare. Voi știți că noi vă vrem numai banii. Acest produs nu ajută la ridicare și Ebola. De asemenea, fiți atenți că nu ajută nici la gătirea ouălor. Bateriile nu sunt incluse. Reclamă deodorant. Vă simțiți respins de tot și nu mai știți ce să faceți? Păi deja nu mai sunteți. Acum cu deodorantul Șicădâm, cu valoare inclusă, veți fi din nou valoros. Efectele spray-ului Șicădâm. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Spray-ul Șicădâm cu valoare inclusă. Acum și disponibil de magazinele Axe. Reclamă fără sens. V-ați gândit vreodată cum puteți să vă îmbunătățiți casa dumneavoastră? Păi veniți la Casa cu Valoare pentru a vă lua totul cu reducere de 1% de sărbători. Veniți la Casa Valoroasă pentru a vă lua acest scaun din lemn foarte bun, care de fapt nu e din lemn, prețul redus de 6.666,99 de euro pentru o coloană cât mai stricată. Sunați acum la 999 999 999 pentru servicii adăugătoare și nu veți primi nimic. Nu am adăugat nicio îmbunătățire la acest iPhone. Doar puteți să simțiți mai bine ecran. Din toate timpurile am vrut să facem un produs revoluționar pe piață. Acum vă prezentăm iPhone 5. Noul telefon cu care puteți să atingeți mult mai bine ecranul și să vă simțiți pielea. Nu are nimic îmbunătățit față de vechiul iPhone, dar pentru prețul special de 999,66 noi știm că îl veți cumpăra pentru designul său remarcabil. După 2 ore de muncă asidu, în sfârșit am terminat de filmat videoclipul. Sper că v-a plăcut. Dacă aveți vreo întrebare sau ceva de felul, scrieți-mi în Facebook, linkul va fi în descriere. De asemenea, mulți dintre voi m-au întrebat dacă fac intro-uri. De asemenea, puteți să mă întrebați pe Facebook sau în comentarii pe YouTube. Eu răspund la toți când am timp. Nu uitați de like, share și subscribe, pentru că ne ajută foarte mult. Eu am fost Sandu, el a fost Ade. Ne vedem data următoare. Face look like a hippo, but yeah, good God.